Se întoarce Dumnezeu în România, de Petru Dugulescu. Se întoarce Dumnezeu în România, trecând prin vamă fără pașaport, să alunge pe tirani și tirania, să ne aducă în țară omenia, o marfă ce-am vândut-o la export. Se întoarce Dumnezeu în România, în țara Lui de care i-a fost dor. Căci le-am chemat cu toți în agonia acelor ore când veni urgia, îngenunchiați, smeriți sub tricolor. Se întoarce în țară Domnul să ne spele și să ne învețe să trăim frumos. Noi vrem un Dumnezeu de vremuri grele și apoi să plece dincolo de stele, că știm noi ce să facem aici jos. Se întoarce în țară Domnul cu Scriptura, ca să ne învețe o viață de creștini. Dar ateismul și nomenclatura și-au transformat subtil coloratura și împletesc din nou cu nun de spini. Cu darul de iubire și dreptate, se întoarce Dumnezeul prea înalt să nu mai fie în țară strâmbătate, nici comunism. Și nici securitate, să nu mai moară tineri pe asfalt. Stă Dumnezeu la poartă, Românie, dar cine îi va spune bun venit? La parlament și la președinție se aprobă legi, se vrea democrație, dar numele lui nu e pomenit. Te cheamă Domnul azi. Nu mâine, în ceasul de destin hotărător, să-ți frângă în dar a învierii pâine. Acum, ori niciodată, poți, române, să ai un Dumnezeu și un viitor.